Bine ați venit! În acest clip discutăm despre tangente dintr-un punct exterior la un cerc. Vom recapitula pozițiile relative ale unei trepte față de un cerc, după care vă voi prezenta două teoreme foarte utile în probleme, iar ca aplicații vom face demonstrațiile celor două rezultate. Prima teoremă, pozițiile relative ale unei trepte față de un cerc. În primul rând, ne reamintim că având un cerc de centru O și rază R și de mic o dreaptă, astfel încât intersecția dintre cerc și dreaptă este mulțimea vidă, atunci dreapta de mic este exterioară cercului. Deci, având un cerc C de centru O și rază R și de mic o dreaptă, astfel încât cercul și dreapta să nu se intersecteze în niciun punct, vom spune că dreapta D este exterioară cercului. Să punem în evidență distanța de la centrul cercului la dreapta D mic, ca fiind lungimea segmentului OA, și să construim această distanță OA și considerăm intersecția dintre OA și cerc ca fiind mulțimea cu elementul B, pentru că punctul B se află pe cerc, rezultă că OB este chiar raza cercului. Deci observăm că dacă distanța de la centrul cercului la dreaptă, în cazul nostru OA, este mai mare decât OB, care este chiar raza, rezultă că dreapta D este exterioară cercului. Repet, dacă distanța de la centrul cercului la dreaptă este mai mare decât raza, atunci dreapta este exterioară cercului. Sau cum am învățat în clasa a 6-a, dacă cercul și dreapta nu au puncte comune, atunci dreapta este exterioară cercului. A doua poziție relativă a unei drepte față de un cerc. La fel, dacă avem un cerc de centru O și rază R și de mic o dreaptă, dacă C intersectat cu dreapta este mulțimea cu elementul T, atunci dreapta D se numește tangentă la cerc. Deci dacă are un punct comun cu cercul, se numește tangentă la cerc. Să ne construim dreapta de mic care intersectează cercul într-un punct T. Dacă cercul și dreapta au un punct comun, atunci dreapta se numește tangentă la cerc în punctul T, iar T se numește punct de tangență. Observăm că distanța de la centrul cercului la dreaptă este OT. Acest rezultat îl vom demonstra în următoarea teoremă. Iar dacă distanța de la centrul cercului la dreaptă este chiar OT, adică chiar raza cercului, atunci dreapta D este tangentă cercului. Deci o dreaptă D este tangentă cercului dacă și numai dacă OT este perpendicular pe dreapta de mic. Repet, acest rezultat urmează să îl demonstrăm. Și 3. Dacă avem un cerc C de centru O și rază R și de mic o dreaptă, dacă cercul intersectat cu dreapta
este mulțimea formată din două puncte, să le spunem A și B, atunci rezultă că dreapta D este secantă cercului. Să punem în evidență o astfel de dreaptă de mic care se intersectează cu cercul, punctele A și B. Notăm și cercul și centrul cercului. Deoarece dreapta are două puncte în comun cu cercul, vom spune că dreapta este secantă cercului. Considerăm distanța de la centrul cercului la dreapta de mic ca fiind lungimea segmentului OC, unde C aparține dreptei de mic. Și mai departe considerăm OC intersectat cu cercul, mulțimea cu elementul D, să zicem, prelungim dreapta OC doar într-o singură direcție. Atunci observăm că dacă distanța de la centrul cercului la dreaptă, adică aceasta OC, lungimea segmentului OC, este mai mică decât lungimea segmentului OD, care reprezintă chiar raza cercului, pentru că este distanța de la centrul cercului la un punct de pe cerc, atunci dreapta D este secantă cercului. Deci am avut trei cazuri. Primul caz, dacă cercul și dreapta nu se intersectează în niciun punct, atunci dreapta este exterioară cercului, sau dacă distanța de la centrul cercului la dreaptă este mai mare decât lungimea razei cercului, vom spune că dreapta este exterioară cercului. Al doilea caz, dacă cercul și dreapta se intersectează într-un punct, vom spune că dreapta este tangentă la cerc. Cu alte cuvinte, dacă distanța de la centrul cercului la dreaptă este chiar raza, atunci dreapta este tangentă cercului. Și ultimul caz, dacă dreapta și cercul se intersectează în două puncte, vom spune că dreapta este secantă cercului, sau dacă distanța de la centrul cercului la dreaptă este mai mică decât raza, la fel afirmăm că dreapta D este secantă cercului. În continuare vom demonstra următoarea teoremă. O dreaptă de mic este tangentă la cercul de centru O și rază R în punctul A, dacă și numai dacă dreapta de mic este perpendiculară pe raza OA. Să ne facem un desen mai întâi. Avem un cerc de centru O și rază R, OA fiind rază a cercului și dreapta D, dreapta care îmi conține punctul A. Această teoremă observăm că este cu dublă implicație. Avem dacă și numai dacă acesta se substituie cu simbolul echivalent, care înseamnă implicație la dreapta, implicație la stânga. Adică această teoremă, de fapt, conține două teoreme, și anume, dacă o dreaptă D este tangentă la cercul de centru O și rază R în punctul A, rezultă că dreapta D este perpendiculară pe rază și invers, dacă are loc concluzia, rezultă ceea ce avem în ipoteză, și anume, dacă dreapta D este perpendiculară pe OA, rezultă că dreapta D este tangentă la cerc în punctul A. Deci avem, de fapt, de făcut două demonstrații pentru aceste două teoreme. Prima demonstrație, implicația la dreapta. O dreaptă D este tangentă la cercul C în punctul A, este ceea ce avem în ipoteză, și demonstrăm că dreapta D este perpendiculară pe raza OA. Pentru a demonstra această teoremă, vom presupune, prin reducere la absurd, că această concluzie este falsă, adică dreapta D nu este perpendiculară pe OA și considerăm OB
perpendicular pe dreapta D, unde B aparține de asemenea dreptei D. Deci considerăm OB perpendicular pe dreapta D. Bun. Din faptul că triunghiul OBA este dreptunghic B, vom avea faptul că OA este ipotenuza dreptunghiului. Deci, din faptul că OBA dreptunghic B, rezultă că OA este ipotenuza, iar ipotenuza este tot timpul mai mare decât catetere. Deci putem afirma că OA este mai mare decât OB. Adică invers OB mai mic decât OA. Ce înseamnă că OB este mai mic decât OA? Observăm pe această figură că OB mai mic decât OA înseamnă OB mai mic decât raza cercului, iar acest lucru ne spune că B se află în interiorul cercului. Deci atunci când distanța de la centrul cercului la un punct este mai mică decât raza cercului, putem afirma că B este un punct situat în interiorul cercului. Dar noi știm că A este punct de tangență, deci A se află pe dreapta de mic și mai știm că și B se află pe dreapta de mic. Așadar, dreapta de mic va arăta cam în acest mod. Iar de aici putem afirma faptul că dreapta de mic intersectează cercul, de fapt, în două puncte. Adică dreapta D este secantă cercului. În faptul că dreapta D este secantă cercului, putem afirma că am ajuns la o afirmație falsă, la o contradicție cu faptul că dreapta D este tangentă la cerc. Deci noi am presupus că avem o dreaptă tangentă la cerc și nu secantă. Deci am ajuns la o contradicție. Contradicție cu faptul că dreapta D mic este tangentă la cerc. Așadar, rezultă că ceea ce am presupus la începutul demonstrației este fals, deci presupunerea făcută de noi ne-a condus la un rezultat fals, deci presupunerea făcută este falsă, adică este fals că dreapta D mic nu este perpendiculară pe OA, de unde rezultă că este adevărat că dreapta D mic este perpendiculară pe OA. Și am ajuns exact la ceea ce voiam să demonstrăm. Am plecat de la faptul că avem o dreaptă de tangentă la un cerc în punctul A și am demonstrat că dreapta D mic este perpendiculară pe OA. În continuare, trebuie să demonstrăm și implicația inversă, adică să demonstrăm că dacă o dreaptă D mic este perpendiculară pe raza unui cerc, atunci, de fapt, dreapta D mic este tangentă la cerc în punctul A. Demonstrăm teorema în sens invers. Dacă avem dreapta D perpendiculară pe OA, unde OA este raza cercului, vom demonstra faptul că D este tangentă la cerc în acest punct A. Considerăm dreapta OA. Știm că printr-un punct al unei drepte putem construi o singură perpendiculară, fie D mic, perpendiculară pe OA, deci fie D mic această perpendiculară, unică, dreapta intersectată cu OA fiind punctul A. Pentru că am construit perpendiculara prin punctul A, deci punctul de intersecție este punctul A. Observăm că cercul intersectat cu dreapta este mulțimea formată doar din punctul A, așadar rezultă că dreapta D mic este tangentă la cerc.
în punctul A, pentru că cercul și dreapta se intersectează într-un singur punct. Am demonstrat deci teorema în ambele sensuri. Așadar, o dreaptă D este tangentă la un cerc într-un punct dacă și numai dacă dreapta este perpendiculară pe raza OA, unde A este punctul de tangență. Teorema: dintr-un punct exterior unui cerc se pot duce două tangente la cerc. Segmentele determinate de punctul exterior și punctele de tangență sunt congruente. Vom demonstra această teoremă, iar pentru început ne vom face construcția. Considerăm un cerc de centru O și o rază R și un punct A exterior cercului. Mai întâi, pentru a găsi punctele de tangență determinate de cerc și de tangenta din A la cerc, va trebui să construim un triunghi dreptunghic care are ipotenuza OA și unghiul drept pe cerc. Deci ar trebui să avem niște triunghiuri dreptunghice de felul acesta. Iar pentru aceasta vom folosi faptul că un unghi drept este înscris într-un semicerc. Așadar, ne-ar fi de folos să construim mai întâi cercul cu diametrul OA. Pentru aceasta, vom măsura mai întâi diametrul OA. Pentru a stabili centrul cercului, după care, cu ajutorul compasului, ne construim efectiv cercul. Să ne notăm centrul acestui cerc cu o literă Q și observăm că M și N, să le zicem, sunt punctele de intersecție dintre cele două cercuri, deoarece OMA și ONA sunt unghiuri înscrise în semicercuri, înseamnă că măsura lor este de 90 de grade, deci avem într-adevăr două unghiuri drepte. Am pus deci în evidență punctele de tangență dintre cerc și tangentele duse din A la cerc, tangentele fiind dreptele AM și AN. Demonstrăm în continuare faptul că segmentele determinate de punctul exterior A și punctele de tangență sunt segmente congruente, adică demonstrăm că AM și AN sunt segmente congruente. Pentru aceasta ne vom scrie mai întâi construcțiile efectuate. Am pornit de la un cerc de centru O și rază R și au un punct exterior cercului. Apoi am construit cercul de centru Q și rază OQ, unde Q este mijlocul laturii OA, deci cu alte cuvinte ne-am construit de fapt cercul de diametru OA pentru a putea să ne construim unghiurile OMA și ONA înscrise în semicercuri. Fie cercul de centru O și rază R intersectat cu cercul de centru Q și rază OQ egală cu mulțimea cu elementele M și N, din faptul că unghiul OMA și unghiul ONA sunt înscrise în semicercuri, rezultă faptul că unghiurile noastre sunt unghiuri drepte. Rezultă că măsura unghiului OMA este de 90 de grade și de asemenea măsura unghiului ONA este de 90 de grade. Din faptul că AM este perpendiculară pe raza OM, ne va rezulta faptul că AM este tangentă la cerc în punctul M.
Deci să scriem acest lucru. Din faptul că AM perpendiculară pe raza OIM M aparținând cercului de centru O și rază R, rezultă că AM este tangentă la cerc în punctul M și la fel din faptul că AN perpendicular pe ON, ON raza cercului, N aparținând deci cercului de centru O și rază R, rezultă că AN este tangentă la cerc în punctul N. Dorim să demonstrăm faptul că AM și AN sunt segmente congruente. Pentru aceasta vom considera triunghiurile OMA și ONA dreptunghice în M, respectiv în N. Deci, în triunghiurile OMA și ONA, măsura unghiului OMA este de 90 de grade și măsura unghiului ONA este de 90 de grade. Vom aplica metoda triunghiurilor congruente pentru două triunghiuri dreptunghice și vom încerca să ne scoatem congruența de laturi dorită, adică să demonstrăm că EMA și ENA sunt segmente congruente. Deci demonstrăm mai întâi că triunghiurile OMA și ONA sunt triunghiuri congruente. Pentru aceasta aplicăm unul din criteriile de congruență de la triunghiurile dreptunghice. Observăm că OA este congruent cu OA pentru că este latură comună și reprezintă ipotenuza ambelor triunghiuri, iar OM și ON sunt congruente pentru că sunt raze ale aceluiași cerc, ale cercului de centru O și rază R. Deci OM congruent cu ON ca și raze ale cercului de centru O și rază R. În acestea două, conform criteriului ipotenuză catetă, ne rezultă congruența dorită. Triunghiul OMA este congruent cu triunghiul ONA, iar din această congruență ne vom scoate congruența pe care o dorim și anume AM congruent cu AN, adică congruența celorlalte două catete ale triunghiurilor. Deci, într-adevăr, segmentele determinate de punctul exterior și punctele de tangență sunt segmente congruente. Această congruență de triunghiuri ne mai furnizează însă încă un rezultat remarcabil și anume semidreapta determinată de un punct exterior unui cerc și centrul cercului reprezintă bisectoarea unghiului format de tangentele la cerc din acel punct, adică OA reprezintă bisectoarea unghiului format de tangentele la cerc din acel punct, adică bisectoarea unghiului MAN. Pentru a demonstra acest rezultat este relativ simplu. Vom folosi această congruență deja demonstrată, adică din faptul că triunghiul OMA este congruent cu triunghiul ONA, va rezulta faptul că unghiul MAO este congruent cu unghiul NAO, iar din acest lucru ne rezultă faptul că OA este bisectoarea unghiului MAN, pentru că ne împarte unghiul MAN în două unghiuri congruente. Deci, într-adevăr, semidreapta determinată de un punct exterior unui cerc și centrul cercului este bisectoarea unghiului format de tangentele la cerc din acel punct. Adică OA este bisectoarea unghiului MAN.